Cu ce se ocupă această afacere și cum a început totul? A început în anul 2020, dar mi se pare că sunt prea confident, prea serios. Eu nu știu. Așa. A început în anul 2020, chiar când a început și pandemia, știu că ne lăsase de la școală acasă o săptămână, care s-a transformat într-o lună, care s-a transformat în 6 luni, care s-a transformat într-un an. Și am început să brodez la o mască, pentru că vreau să fiu diferit față de ceilalți. Am început să brodez la o mască, paiete, forme, tot felul de chestii. Am început să brodez la ea vreo 3 săptămâni. 3 săptămâni întregi. Am stat 24 din 24 să brodez la o mască. După care m-am gândit să fac un cont. Îl găsiți pe Instagram, Grațian Bălan Design. A început prima dată sub numele de Divagad. Nu știu de unde numele ăsta, nu știu cum a apărut, cum de am putut să numesc un cont de Instagram așa. Nu știu cum am putut să scriu pe masca aia, nu știu cum am putut să brodez pe masca aia Divagad. Anyway, până la urmă am ajuns la rezultatul final, Grațian Bălan Design. Îl găsiți pe Instagram, by the way. Și cam așa a început totul. Părerea ta generală despre modă? Părerea mea generală despre modă. Păi, până la urmă, adică să fim serioși, hainele îți doar niște cârpe, da? Cârpe. Depinde de tine dacă le dai valoare sau nu. Pentru că degeaba te îmbraci de catwalk și ești ca un numeraș. Stau hainele alea pe tine ca pe un numeraș. Dacă nu ai atitudinea potrivită pentru a purta un anumit gen de haine, degeaba le porți, poți să arăți de 1 milioane dacă nu ești în stare să stăpânești ținuta. Deci, concluzia, hainele sunt niște cârpe, depinde de tine dacă le dai valoare sau nu. Tu și ești aici la mine pe video, să-ți fie rușine. Ai COVID? Da. Trist. Da. De ce nu mai am voce? Așa. Ok, așa. Ce problemă rezolvă ideea ta de afacere? Ce probleme rezolvă ideea mea de afacere? În primul și în primul rând, problema prostului gust. Vă îmbrăcați de la mine, nu mai sunteți prost îmbrăcat. Vă zic eu. De ce resurse și echipamente ai nevoie pentru producerea și vânzarea produselor sau serviciilor? Păi, în primul rând, ață, ac, mașină de cusut, materiale. Am să răspund foarte simplu la unele întrebări, pentru că am stat vreo 30 de minute până să începem, așa că am să răspund mai repede. Suntem presați de timp. Care este strategia ta de alegere a prețului? Păi, lăsați că citesc eu. Care este strategia mea de... Nu mai râde! Hai că citesc de voi! Nu, bine, hai. Care este strategia ta de alegere a prețului? Păi, nu am nicio strategie, depinde de costul materialelor, depinde de cât de mult se lucrează la ele, la detalii, manoperă și cam atât. Doar de asta depinde. Ce strategie de social media ai? Păi, este foarte important pentru o afacere, este foarte important cum arată profilul, logo-ul, imaginea, estetica profilului tău ca afacere. Eu consider că atât contul meu personal cât și contul afacerii de Instagram sunt foarte bine manageriate. Adică cred că au un feed frumos, lucrat atent la detalii, găsești orice informație ai nevoie despre fiecare creație, informații de contact, orice la dispoziția clientului. Ce proiecte ai plănuit pe viitor? Asta e ultima întrebare? Ok. Mai zi o dată. Ce proiecte ai plănuit pe viitor? Păi pe viitor, momentan nu am destule piese pentru o singură colecție și plănuiesc să continui colecția topurilor, pentru că am deja 2 topuri pe cont. Cel mai recent lansat săptămâna asta, deci am deja 2 topuri pe cont. Plănuiesc să duc la capăt această colecție și să o prezint, să fac un eveniment, să sperăm că o să și iasă. O să vă anunț în orice caz. Îți face plăcere să faci acest lucru zi de zi?
Din moment ce am ales această cale, presupun că da. Mi-ar place să stau non-stop în atelier, să tai materiale, să cos. Momentan nu știu să croiesc, dar o să învăț. Și da. Da. Ești dispus să sacrifici timpul petrecut cu familia și prietenii? Nu prea petrec foarte mult timp cu prietenii sau cu familia, deci nu prea am ce să sacrific. Așa că da, orice sacrificiu merită pentru un viitor, sperăm, strălucit. Ce ai reușit să realizezi până în prezent? Păi până în prezent am reușit să realizez, bine, se vede și pe contul de Instagram, Grățean Vlad Design, vă repet, să intrați acolo să vă uitați. Tot ce este pe cont, 2 topuri, 2 hanurace, un tricou, o mască și mai urmează. Sper că o să urmeze mult mai multe și să arate super. Gata. Finish! Vă mulțumesc că ați fost în atenția noastră, vă pup, la revedere!